toate ciocul. Vezi? Pelicanul ce cioc mare are? Are o ciocă foarte mare. Ia uite, tata, iepurașul. Ia uite, mami, ce e asta? Păun, ce e asta? Dropie. Ia uite, mami, ce mare. Băiat. Mai. Uite crocodilul. Ce e aia? Să-ți fac și cu aia. Mai mergi mai încolo, să-ți fac și cu aia. Tu mai încolo. Așa, uite la mine. Uite cât a crocodilul acolo de mare. Băi, dar asta a făcut frumos aici, mă, că nu era asta aici. Uite și o capră, mă, vezi? Anca, uite! Da. Ia uite ce mai e, hienă. Uite, fi adus și hiena Anca împăiată. Dă și mie poză cu Lorena. Stai, așa, ce e? Uite frumos, au făcut frumos aici. Ai, făcut frumos, da? Papagalul, vrei? Te uiți și la mine, Lorena? Ne facem o fotografie, să-i facă ca și poză. Da? Tati, Gata. uite-ne de pătăți. Păsărici? Ia uite, hai, șarpele! Să-l vezi? Mami, Da. uite! Hai să-i vedem și pe De ea. aici nu ne-am uitat la asta, mă, tata, că mai aveam aici. Papagalii ăștia. Dar creierul borțos îl aveți afișat acolo, nu mai știu. Creierul borțos. E un creier dobrogea acolo, că acolo este creierul. Care creierul acela mare, sălbatic creierul. Nu, dar aceia sunt, sunt fluturi exotici. Mami, îți place? Pe care Ia uite asta ce iguana asta ce mare e. Am văzut-o. Ai văzut-o? Ce frumoasă e. Și uite, și are și o pumă, tata, ce mare e puma. Ia uite puma, tata. Cum ai văzut? Îți fac poză cu căprioara? Uite acolo căprioara, uite pe partea asta. Uite și lama aici. Lama, ați văzut lama? Hai, mami, te uiți la mine? Lorena? există doar sugestii de proiect de lege ca să se dată o crescătorie de recopulași. Este doar proiect. Va mai dura vreo 100 de ani. Da. Lorena, ia să-i aici, tata, să te vadă, tata. Frumusețe, ce față faci? Jenal, tata. Ai văzut pe tigru? Uite ce frumos e tigru, tata. Și că e de fapt cert, nu e căprioară. E tata. Căprioară, tata. Dar ăsta, fazanul ăsta, ai văzut ce frumos e, tata? Ai văzut pe ăștia ce frumos sunt fazanii ăștia? Hai, mai puțin, da? Hai, lasă-ți fac un film acasă. Uite ce coadă are. Dacă la puși de coadă, te mușcă. Și cocoși de munte, ia uite. Câte cocoși de coadă sunt cu asta, vezi? Vreau să-l apuc. Nu avem Nu, voie. tata, că vrei să te muște, îți mănâncă mâna. Te mănâncă și pe tine. Nu, eu nu am voie să-l apucăm. Uite aici, uite, n-ai voie să depășești. Asta e castor, tata, uite un castor, tata, ce frumos arată castorul. Nu freacă nimeni. Cocoșul de munte. Voi faceți piașnică. Ai să făcut poză cu țăranul? Doi sărani. Cu țăranul, ai văzut doi țărani aici. Da, doi, aici, unul stă la masă. Ana Maria, stă,
Uite țigarul. Uite țigarul. Hai. Ce vrei? Dar ăsta stă cu burta cam pe sus. Haide aici să mai faci. Da, mă pune de la peștișori. Lorena. Ia uite cum sunt ăștia, mami, din partea aia. Dar și ăștia sunt buni. Da? Uite, Darius, Darius. La mine. Uite de la mine, mami. Uite. Bravo. Ce pot de fain, ești? Da. Hai de la David, Darius. Mie să pește, mie să fain. Ia uite la peștișori. Ce frumos sunt pești ăștia, mami. Vezi? Ce mari sunt. Ia ce portocalini frumoși. Mănâncă! Mănâncă? Am mâncat! Am mâncat? Ce vreau să-i mișcat exact cum făceam poză. Dar eu știu ce făceai tu. Treci acolo. Hai cu David. Lorena. Hai. Ia uite aici carafii ăsta, dacă... Uite și caroșii... Ce frumos sunt! Apropie-te, nu acolo, acolo. Ne facem aici. Mai încoace, vino aici. Vino aici. Așa. Așa, mă. Stai, stai, stai. Vezi oamenii? Da. Da. Știi ce ar fi fain aici? Uite ce mare este, incredibil de mare. Un tunel care merge prin... Ce mare e, vezi, mami? Stai acolo, difidi. Pești mari! Pești mari, da, da, și frumos. Asta e virgul. Ia. Hai să iau și așa. Eu tata sunt și pe deasupra sunt tata pești. Bernarda, uite la Stai mine. acolo, Dumitru, că uite bine. Dar treci mai aproape de asta. Să scapi un pește. Nu trece niciun pește acolo. Cum stau ăsta, uite așa stau și în apă, știi? Ca la pradă stau, știi? Și așteaptă și când vede prada, tu, cu ea. Hai că stau așa drept? Da. Uite, mami, cum stau, nu se mișcă deloc, vezi? Ia-ți bate spate la mine. Vezi cum stau, nu se mișcă deloc. Mai intră în gaură odată? Ia zi. Are. Ia uite de așa. Ia uite ce frumos sunt ăștia. Ăștia sunt frumusețe. Vezi, mami, îți plac? Nu ce frumos se vede acolo. Cu bulinuțe. Ce frumos, nu-i binica. Știi încă unul. Încă unul unde? Uite-le așa, ce frumos e. Să uite la tine, uite pe tabletă. Uite pe tabletă. Îl vezi? Fii cum se vede ăsta pe tableta, încă ce mare se vede, vezi? Gata. Nu sunt frumoși? Da.
Ce frumos stai, gata. Și aici? Și gata, aici nu trebuie să test. Am făcut copia. Vezi ce colorează? Da, nu cred că are nimic. Și e de ăsta cum notă. Capul jos. Și acolo era cu ochii bulbucați. Ce face?